pauzele lungi și dese, chiar marele au succese. Deci, oricum au fost, întorcându-mă la acele repetiții, 6 luni de repetiții zi lumină, câte 10 ore pe zi. Deci nu era ca și cum aveam o jumătate de oră și trebuia să plec. Nu, stăteam câte 10 ore. Dacă din alea 10 ore eu știu că îmi spui că să vin la 9 dimineața și lumea se strânge la 10 jumate și începem cu o pauză de o cafea și o țigară, deci pe la 11 începem repetiția. Puteai să-mi spui să vin la 11. Adică n-am venit ca prostul la 9 ca să ce? Și după prima oră de repetiție sau nu știu ce, hai să luăm o pauză și o ținem așa și nu știu ce. Și de fapt din cele 10 ore de lucrat, lucrăm nici măcar jumate, că restul nu contează. E păcat. E păcat pentru noi și e păcat că poate în alea 10 ore puteam să facem de 10 ori mult mai mult și să fim mai amazing și mai extraordinar decât am fost cu adevărat pe scenă când au fost spectacole și toată lumea a fost extraordinară și a fost bine. Dar cu ce sacrificii? Și exact, faptul că nu că mă impuneam, faptul că vedea lumea că sunt iritat de chestia asta, că nu-mi cade bine, lumea consideră că nu faci parte din gașcă. Dar atâta timp cât gașca respectivă nu mă reprezintă și nu mi-aduce plus valoare și eu nu consider că fac niște lucruri ok ca eu să mă asociez cu gașca respectivă, atunci nu mă condamna că sunt mai rece și mai distant și vin, îmi fac treaba și plec. Lumea a luat-o în râs puțin și cu puțină, cum se spune așa de vorbe la noi, cu puțină miștocăreală. Îmi pare rău, dar de fapt nu-mi pare rău.